Bine v-am regăsit, dragi telespectatori! Mă numesc Ana Maria Ipate și vă voi prezenta prognoza meteo. Miercuri, vremea va fi predominant frumoasă și apropiată de normalul termic al începutului de iulie. Cerul va fi variabil cu unele înnorări și izolat ploi de scurtă durată, însoțite de descărcări electrice, după amiaza și seara la munte, iar spre sfârșitul intervalului posibil în vest și nord-vestul țării. Vântul va sufla slab și moderat, cu intensificări temporare pe parcursul zilei în regiunile estice. Temperaturile maxime vor fi cuprinse între 23 și 29 de grade, iar cele minime, în general, între 10 și 18 grade. Să vedem cum va fi vremea mâine în regiunile României. Dacă vorbim de regiunea Maramureșului, ei bine, vremea este urâtă. Temperaturile vor fi între 20 și 23 de grade Celsius. Vom avea o vreme mohorâtă în întreaga regiune. În Crișana, cerul va fi acoperit de nori. Ploaia domină ziua, iar temperatura de 24 de grade va fi în întreaga regiune. Mergem mai departe în Transilvania, unde vremea este urâtă. Avem ploi, iar temperaturile vor fi între 18 și 22 de grade Celsius. În Oltenia, soarele încălzește această regiune cu o temperatură de până la 25 de grade. Aici vom întâlni ploi, dar și raze de soare pe întregul parcurs al zilei. În Muntenia, vremea este destul de instabilă. Se registrează 27 de grade în București, iar în restul teritoriului, temperaturi de până la 24-28 de grade. În Dobrogea se vor înregistra 26-28 de grade. Urcăm în Moldova, unde vremea este urâtă și ploioasă. Temperaturile vor fi între 19 și 28 de grade, cu 26 de grade în județul Iași. În Pașcane, vremea va fi frumoasă. De dimineață vor fi 19 grade, dar se va încălzi, mercurul ajungând până la 23 de grade. Avem un cer parțial înorat, dar soarele domină întreaga zi. Atât despre meteo. Vă urez în continuare o zi cât se poate de plăcută. Ne revedem mâine pentru mai multe informații. La revedere!